Salutați bine ați venit la un nou episod din Spider. Partea a doua. Hai să începem. Ok, hai. O luăm în forță noi. Hai, mă. Ce copii sunt ăștia, bă. Ăștia nu sunt copii, ăștia sunt fătălăi. Ok, hai. Așa, hai să deschidem repede aici. Ca să facem repede. Hai. Deja am deschis ceva și a trecut, abia sărit până pe aia jos, mi-am deschis ceva. Dar ce să facă pe aia în legătură cu asta? Alright, it's perfect. Ok, hai. Trebuie să urc sus, dar n-am cum. Vai, din nou murit ceva, frate. Ok, da, ok, Fallen ăsta mereu moare primul, Fallen. Ok. Faza e că nu supun să iau. Hai să-i facem o pastă. Dar nu știu să mai ești până la infinit. Hai mă, mai repede, mă. Caracter. Hai, luăm scărița. Da, nu sunt pe scara. Aici. Să mă, bombă. Am luat un cepat, nu. Hai mă, să băgăm repede bomba aici. Mă duc cu bateria. Hai. Mă duc cu bateria. Hai. Ok. Și cealaltă unde-i? Că hai să-mi băgăm aici puțin. Nu mai trebuie să fac ceva verde. Să fac ceva să plecăm de aici. Păi, dar știu că m-a pânit aia. Morul m-a pânit aia rândul ăsta. Că am pus-o la miso. Și asta, pus-o la miso când vreau să fac. A rămas la 3, cred. A rămas blocat am zis că m-a prinde. Nu te omorâ, bă. Nu-mi plac, mă, dacă nu te omorâ tu. Repede, nu mă omorâ. Am evadat. Ok, revenim. Yes. Și nu ne mai întoarcem. Deci, hai să vedem cine o să pice. Nu eu. Așa. Așa. Băi, nu. Nu așa, bă. Tam, tam, tam. Tuc, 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 tuc. Blic, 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 blic. Am revenit, dragi copii. Începem în față. Hai să vă ajut, copii. Pentru că eu știu că eu sunt bun la suflet și să vă ajut mereu. Să evadăm. Ok, fix ce ne trebuie. Întâi ranga. Ce? Unde ne mai trebuie? Hai acum. Nu pot să iau cheia. Mamă, vezi ce facem acum. Ce-a fost? Hai! De ce? N-ai nimic acum? Păi fac să mergi. N-ai nicio treabă, stai acolo. Am zis că n-ai nicio treabă, stai acolo, așa am zis eu. Eu zic eu aud. Bai, da, asta mai stă 7 luni pe mine. Uitați că deja am desfăcut, mai ne trebuie cheia.
Adios, muchachos. Ok, pa! Hai să vedem. Mă, nu e o casă de un pica. Ai, mă, pe bune. Am turbat. Bună ziua, uitați, eu sunt un câine faină, eu sunt un dog, un spider dog. Ce frumos arăt. Ai, nu, mă, pe bune. No, da, acum stați pe mine, urâtelor care sunteți. Am murit, n-am omorât pe nimeni în runda asta. Asta e trist. Asta e chiar trist. Hai. Ok, am revenit în sfârșit. Hai. Runda asta o să fie cu noroc, nu ca cealaltă. Așa, hai mai repede, hai mai repede, hai mai repede. Hai, mă, nu mai eram aici. Trebuie să mergem în altă parte să căutăm. Pentru că aici nu mai avem șansă să găsim ceva. Ok. Ok, hai mai repede. Eu n-am nicio treabă cu tine, păianjenule. Va iar, Fallen moare mereu primul. Așa, hai. Yeah, boy. Hai așa. Am găsit o baterioșcă. Așa. Așteptăm pe el să vină gemna. Hai, băgăm bateriușca. Punem asta aici. Urcăm înapoi la etaj. Pentru că, na, la modă. Șmecher de șmecher, fratele meu. Aici unde s-a făcut, nu? Unde era asta? Era jos aici. Aici era jos. Era aici jos asta. Hai repede să nu mor. Dacă mor nu știu ce fac. Chiar mor consiste. Hai repede, mă. Hai repede, mă, hai. Hai, mă. Îi dă să mă. Te omorât ea pe tine, bune. Am murit. De data asta fata asta o turbat aici. Ok, hai. Forță. Hai mai repede. Așa, hai. Așa, hai. Ok, deocamdată nu ne trebuie aia. Așa. Hai, mă. GTA 5. Ce-am mă? Spray-ul. Hai să mergem la gânda că să-i dăm spray-ul. Ok, hai să începem. Yes! Cine mă asta aici așa? Hai să-i vadăm, hai. Yes! Am evadat cu tot cu spray-ul. Haide! Vai, dar ce bine că n-am fost eu și a fost grasa asta urâtă. Ok, hai să începem. Începem tot în forță, cum începem noi de obicei. Hai să începem în forță. Cum începem noi. Așa, hai. Hai, mă, deja o luară aici. Poate trebuie să-și o scară ceva. Nu că e asta, ha. Deci vă spun, nimeni n-are curaj să comenteze la mine. Nu ca fi folosit-o. Asta.
Așa. Explozii ca în Counter-Strike. Vezi, nu coborât de pe acoperiș. Băieți, tocmai am murit, după cum se vede. Da. De ce am făcut asta, nu știu. De când nu ne-am mai jucat Piggy? Nu. M-a omorât deja asta. Băi, frate, dar cum se poate asta deja? Aha. Ok, revenim când începem. Bă, am picat impostor, bă! Sunt impostor, bă! Ok, tocmai am făcut acest truc, cum e. Sper să nu aducă nimeni cu ciocanul. Peste 20 de secunde sunt impostor. Deci revenim când o să fiu impostor. Hehe, l-am omorât, bă. Hehe, hai mă după ea. După ea. Vino cu abăiță. Aha. Yes. Unde e și fata? Uite acolo. Încă o pradă de prins. Hai mă. Hai. Ia care cu canul? Hai. Da care cu canul? Ha ha ha. Ah. Pe bine. Aha, bă, da-te mă ții. A murit cineva, ha. Aha. Bravo. Du-te spus. Aha. Vedeți, nimeni nu scapă de noi. Ha, ha. Ok, l-am făcut trucul, sunt pro player. Gaze mari. Ok, hai să vedem ce fac ăștia acum. Hai să vedem ce fac. Piggy a murit 20 de secunde. Ok. Uitați-o pe Piggy, cum stă acolo, blocată și debusolată. Deci, vedeți ce șmicheri suntem noi și fraierii Piggy? Ia uitați-vă. Ok, nu uitați de șmicheri și-au pus ochelari. Ia mea, ia căutări de chisam. O să mai așteptăm puțin. Ia chiar vin iar încerc să ne prinde. Vedem ce face de data asta. Hai, da, Piggy. Deci dacă se prinde... Așa, hai, Piggy. Hai, mă, ai mai pus o capcană acolo. Uai, dar ce fain ești, bă. Ok, revenim când mai vine pe aici. Mă, oare să cobor? Dacă dați like, am să cobor. Hai, vine Piggy cu bastărca. Ok, unde-i? Nu mai vine. Vede că am călcat în capcană. E acolo, pe acolo. Uitați-o. Ok. Am căștear. Nu știu de ce. Ui, dar ce placă invizibilă, ciudată. Am papuci de la noi. Yes. Uitați-mă ce papuci am de la noi. Și am vă plac. Am să trăim cu Robux. Ia uitați-l. Îi găsiți în coco de scrieri. Ok? Pe mine mă cheamă Gamil. Da, vrei să știți. Apăsăm mai pe trastră. Bă. Urât-o care ești, tăi urâtă. Mă, dar să nu ne mai prinde. Cred că am să plec. Ori să plec? Poți fac și altul cu ăsta. Să plec? Poți fac și altul cu ăsta. Mi-a venit o idee mică. E mică, mare, cum să ajung ea. Aia stă acolo la o știe, cred că nu văd eu ușor. Ce proastă-i. Oh my god, spin. Urât-o care ești tot urât, fei. Bă, de ce au făcut un bug și un rămas în ușă? Aoleu, să dau cu bastard ca un... Cam atât a fost în episodul de astăzi, eu sunt Denis și nu uitați să dați like.